голове. Оркестр Рена полный. Bună ziua, dragă comunitate Torianțăm, da? Deci, după cum vedeți, au luat sfârșit concursul mult așteptat I Love Torianțăm, da? În cinstea la evenimentul în care Torianțăm, da, am plinit în sfârșit 5 ani, am organizat acest concurs formidabil în 5 categorii diferite, a participat foarte multă lume, multe lucrări interesante, video, proză, poezie. Astăzi a avut loc ceremonia de amânare a premiilor, care l-a sfârșit cu succes, toată lumea este satisfăcută și pot să spun un singur, o singură frază la sfârșit. Viva Torianțăm, da! Ca un versat în domeniu pot spune doar faptul că mi-a plăcut acest concurs, mie mi-a plăcut în general să fac parte din comitetul organizatoric, a fost o chestie destul de interesantă și pentru și ca participare și ca om care creează ceva și ca om care vrea să promoveze tinerile talente, așa că tot ce își ține de concursuri, de organizare și tot ce își ține de schema organizatorică în general, crearea concursurilor și promovarea tinerilor care știu că pot face ceva, este, sincer, pentru mine un scop în ceea ce vreau să fac. Cum vă simțiți în calitate de organizator a concursului Love Torianțăm, da? Eu mă simt foarte, foarte bucuroasă că am reușit să ducem la capăt organizarea acestui concurs. Și sperăm că o să ajungem cu bine și la aniversarea de 10 ani! Cum vă pare atmosfera? Bună! E un pic pasivă, dar mergem înainte. Băi, ne-am pus lumea acasă, mă rog. Tu, ca persoana cea mai bărboasă de aici, acum te simți? Mă simt foarte bine. Mă bucur mult că o simplă idee care a început pe Torianț s-a transformat într-un concurs grandios, care a avut loc succes. După cum văd, tot satisfăcut, toată lumea bucuroasă și asta e principal. Apropo, pentru cei care nu cunosc, el moldovan, adică Mihai, este cel care de fapt a pornit ideea concursului cu I Love Torianțăm, da. Ideea a venit prin luna august anul trecut și a fost pus în aplicare undeva acum la sfârșitul anului, așa că bravo! Mulțumesc! Bravo, bravo! De la fața locului Cornel Comendant pentru Torianțăm, da.